Salutare, oameni buni, și bine v-am găsit la un nou episod din seara noastră de SafeTech Ages. Și crezusem pentru o secundă că s-a stins. Oh, uitați-vă, s-a stins campfire-ul de aici. Efectiv, nu mai avem campfire. Cât de tare, mi se pare atât de tare că după atâta timp nu mai avem campfire. Vă aduceți aminte că am crezut chestia asta e infinită și se pare că nu a fost infinită. Bun. Nu mai știam exact care era treaba cu cu crafting altarul din Astral Sorcery și nu filmasem în timp ce construiam altarul, așa că a trebuit să iau de la zero, dar nu contează pentru că făcusem un episod din toată chestia asta cum facem altarul și așa aveți un episod bonus și am înaintat în plus, nu? Făcusem rost de Stardust, făcusem rost de Lapis, făcusem rost de foarte, foarte multe chestii folositoare pentru modul Astral Sorcery și cum să facem noi Star Metal Ore. Și asta o să facem în episodul de astăzi, băieți și fete, o să facem Star Metal Ore. Bun, deci am găsit metoda cea mai eficientă și cea mai frumoasă și cea mai ușoară. Este foarte simplu cu Starlight Crafting Altar, e foarte simplu, trebuie să facem Nocturnal Powder, care se face foarte simplu cu niște căul Illumination Powder și se face foarte simplu cu, cu chestia asta, Illumination Powder, care se face cu Aquamarine, cu Pile of Sand, Glass Shard-uri și Gunpowder. Nu vreau să mai fac niciun intro pentru că deja știți toate intro-urile de la seria asta, așa că de fapt acum încolo o să intrăm direct în episod, nu o să mai aibă sens. Și am strâns niște sand, era foarte ușor să strângem niște sand și acum ce trebuie noi să facem este, de fapt sper să funcționeze, să facem chestiile astea pe zi. Nu sunt sigur dacă funcționează, dar o să încercăm. Deci avem nevoie de Illumination Powder. Ok, oh, nu, înainte de chestia asta, înainte de Illumination Powder avem nevoie de chestiile astea. Ok, trebuie să smeltuim pile-urile astea. Deci ne trebuie 4 pile-uri topite ca să ne dea, hopa, uite, mai avem aici ceva seared brick-uri. 1, 2, 3, 4. Bun, o să le dau pe jumate și mai pun aici încă 1, 2, 3, 4. Poc, poc. Bun, și după ce facem chestia asta o să avem Illumination Powder. Avem Stardust-ul, avem Iron Cluster-ul, o să avem Stone-ul și mai lipsesc decât chestiile astea care se fac extrem, extrem de ușor. Deci nu o să fie mare problemă cu cu Nocturnal Powder, nici nu cred că are sens ca să vă arăt cum se craftează, dar vreau să încerc atât. Asta e singura chestie pe care vreau să o testez în momentul ăsta, să văd dacă putem să craftăm pe timp de dimineață astea. Ok, acum trebuie Pile of Sand, poc, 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 Gunpowder-ul și Aquamarine-ul. Și nu mai știu unde am lăsat Wand-ul. L-am lăsat undeva pe aici, dacă nu mă înșel. Nu, aici l-am lăsat, aici, să-mi aduc aminte. Da, exact, perfect, știam eu. Sper să funcționeze pe zi, adică cred că nu are nevoie de multă energie pentru chestia asta. Și chiar am încercat să rezolv chestia asta cu shader-ul ca să se vadă shader-ul așa și când e dimineață, dar am eșuat. Nu știu să rezolv chestia asta. Hopa, am făcut aici o greșeală, așa că o să ne întoarcem când o să fie astea gata. Bun, am făcut tot ce ne trebuie ca să facem. Nu, bosule, nu așa stă treaba, știi că ce face. Bun, am făcut o mică greșeală, amplasând altarul într-o zonă unde nu avem chiar așa de mult praf. Nu avem chiar așa de mult praf, adică uite-te, trebuia să-l asamblez undeva în partea aia și noi aici nu avem deloc praf. Ia uite, aici avem undeva praf. Cred că o să-l asamblez după undeva în partea aia acolo, pentru că și așa n-am ce face. Bun, ideea este că acum putem crafta Star Metal Ore-ul. Ceea ce e foarte simplu și nu vreau să mai pălăvrăgesc, nu vreau să intru în detalii cu chestia asta pentru că e foarte ușor de făcut. Cred că putem face chiar două, nu mai am Illumination Powder. Așa, deci ăla, perfect, acum ne trebuie Stone-ul, Stardust-ul. Stardust, perfect, stone aici și cu iron cluster pe mijloc. Nu știu dacă am stone. Stone ar trebui să am și sunt mai mult ca sigur și o să mă uit și după stone și după iron cluster. Uite iron clusterul. Și stone-ul nu spune că n-am stone. Ba, uite, am și stone, perfect. E mai mult ca perfect și face și noi primul star metal ingot. Deci o să fie per... Oh! Da! Se pare că avem o mică problemă, ne trebuie mai multă energie, ne trebuie mai multă putere din asta magică și n-am decât să mă pun să mut tot altarul în partea asta. Cred că voi muta tot altarul direct aici, așa, dintr-un foc, îl voi face exact aici în mijloc. Să vedem, altundeva unde am de să-l fac?
Nu, asta ar fi cel mai bun loc. Ce nu-mi place mie să mut lucruri, deci vă spun sincer, să mut lucrurile e cel mai enervant lucru posibil ever, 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 ever. Deci am zis posibil, e posibil. Bine, mă întorc când l-am mutat. Deci în 3, 2, 1, deci vă spun sincer o chestie. Nu știu unde mi-e papagal. Doamne, deci cât am căutat papagalul. N-aveți idee cât am căutat papagalul ăsta. Doamne, că l-am căutat de mi-au sărit capacele. Bun, o să încep de aici din partea asta. Pentru cei care nu știu, este efectiv 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bine, o să mut cortul, o să mut cortul pentru toată treaba asta, pentru că nu o să mai am nevoie de cort. E 2, deja 3, 4, 5, 6, 7. Deja o să vină de aici. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Și deja trebuie să ne adaptăm zona pentru alt tip. Ok, pentru alt tip. Aici jos vine ăsta. Deja am învățat cum se face ăsta. De câte ori l-am greșit. Bă, du-te de aici. De câte ori l-am greșit, nu vreau, n-aș fi vrut să vedeți tentativa pe care am încercat-o data trecută. De fapt, chestia aia pe care eu am ratat-o și n-am făcut-o. Ok, aici vin pilarele. Păcat, chiar îmi pare rău că n-ați văzut episodul. Era un episod foarte amuzant, chiar era un episod amuzant cu mult beatbox. Dar putem face și în episodul ăsta. Da, puteți face și episodul ăsta, beatbox. Dar, ok, acum vine pe chestia. Deci l-am învățat pe de rost. Efectiv am învățat pe de rost toată chestia asta, cum se face. Și e bine. Și acum punem ăsta în mijloc. Și te rog eu frumos, dăm multă energie. Și azi vedem, ăsta se pune așa. Cu, unde-i praful? Uite, praful aici, poc, poc, poc. Cu ce ne trebuie? Astea așa. Stardust-ul aici. Mamă, deci cât de ușor mi se pare acum. Și dă-mi iron, star metal ingot, te rog, acum. Ia uite, vine și papagalul. Vine și papagalul, îmi sare pe umăr. Rar! Direct. Trebuie să merg să mă tund, băiți. Trebuie să merg să mă tund mâine sau astăzi, ok. Ok. Doamne, ajută. Bun, perfect, hai să-i dăm direct click dreapta. Ok, acum ar trebui să se umple. Ok, acum ar trebui să se umple. Credeam că exact cum iasă noaptea, cum iasă luna, ar trebui direct să umple chestia asta. Dar văd că, uite, se umple foarte, foarte greu și nu-mi place chestia. Dar vreau să umple direct. De ce nu mă umple direct? Nu ține cu mine și nu-mi place. Dubla 2! Așteptăm acum. Bun! Ia uite-l, l-a luat din prima. Perfect, perfect, perfect. Hai, hai, bossule. Dăm tot ce-mi trebuie. Dă-mi tot ce-mi trebuie. Băi, Gigele, am înțeles că vrei să stai pe umărul meu, dar gândește-te că acum noi trebuie să plecăm. Trebuie să plecăm într-o altă lume, altă dimensiune și pregătiți-vă pentru cea mai șmecheră chestie ever. Noi dacă aruncăm acum ăsta, you're going to need a current reactor to create your first... What? Creăm energie! Creăm energie! Holy schnitzel! Asta e șmecher, craft the basic craft. Ok, nu vreau să mai pălăvrăgesc foarte mult, vreau să-mi las papagalul meu acasă. Papagalule, aici te rog frumos să stai. Vreau să-mi fac puțin curat prin inventar. Ok, bun, am aici. Pentru că în caz că o să mor, pentru că voi mi-ați spus că în dimensiunea asta va fi foarte, foarte nașpa. În caz că o să mor, nu vreau să pierd chestii foarte importante. Așa că ne pregătim foarte, foarte rapid. Vreau să verific dacă mai am ceva mâncare pe aici. Da, uite, mai am ceva mutton aici. Carne de mielușel. Așa, poc, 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 poc. Pe aici mai am ceva? Mai am ceva bun pe aici? Ceva mâncărică? Alo, gara, vreau mâncare, vreau mâncare. Așa, mai am aici ceva? Nu, bun. Acum să aruncăm chestia asta înăuntru. Văd că are aceeași culoare ca și papagalul meu. Dar ăsta e mult mai special. Papagalul, normal. Și BOOM! 2+2, it's 4! Twilight Forest, advancement made. Perfect. Perfect. Defeat the... Wow! Wow! Wow, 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 wow. 3, 2, 1, scrap! De ce durează atât? GQ! De ce durează atât? Bun, deci noi acum suntem exact în Twilight Forest. Am fost până înapoi în Overworld. Văd că aici am încă o piatră din Immersive Craft. Ok, perfect.
Și o să te ține minte coordonatele 1180 cu 387. Bine, eu nu o să le țin minte pentru că filmez și nu pot să mă uit pe filmare în timp ce o filmez. Și o să apăs un F2 în caz că mă pierd, să știu care este treaba. Ok, și ce avem noi de făcut aici? Defeat the red cap goblin in a small hollow hill. Small hollow... What? It also food is filled with the twilight forest. Hunt some wildlife. Bă, ce aici? Ok, sunt curios ce se află în toată chestia asta. Nu pare o fi o zonă foarte, foarte periculoasă. Bine, așa mi se pare mie. Ruț. Astea sunt rădăcini. Și vreau și eu vreau și eu chestiile alea. Uite, aici mi arată. Unde e? Stai, e ceva super ciudat de care eu am nevoie. Hopa, ce e acolo? Văd o... Ce e aici? Asta e fărnă, ok, și aici e o fântână. Și n-am lumină. N-am lumină cu mine. Cred că aici se află ceva. Oh, nu. Ok, trebuie să-l batem pe ăsta. Oh, ce-s acolo? Văd multe chestii nașpa. Ce-i chestia aia albastră? Eu nu văd până acolo. What? Knold! Ce-s dihaniile astea? E ceva în spate, nu! Ușor? Văd că sunt multe chestii ciudate aici. Hopa, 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 hopa. Ok, vreau ca să vină în partea asta ăștia. Băi, piticanilor, de ce aveți la voi prismarin? Și alte chestii foarte ciudate. Și, what, mi se... Vedeți, s-a închis culoarea copacului. What? Dintre toate animalele mă enervează cel mai mult scheleții. Asta mă enervează cel mai mult. Ok, ce avem noi aici? Oh, păienjeni, nu păienjeni. Oare găsim altceva mult mai ciudat pe aici? E apă pe jos. Ok. Pe tavan avem ceva chestii. Hopa, am auzit o cioară ceva. Root ok, am ceva din Astral Sorcery. Standul ăsta care se face cu uite, ăsta se face cu Live Root. Ăsta mă interesează. Uses R Live Root. Cum fac eu rost de Live Root? Hopa. Holiliacule, de aici. Nu vreau. Chiar sunt curios dacă mai găsesc ceva chestii pe aici. Sunt curios cum e ziua pe aici. Bun, mă pun să mai explorez. Forest Raven. Un cioroi. N-am nevoie de cioroi. Nu știu de aici. Bun, mă duc la explorat. Și văd acolo ceva super ciudat. Mă duc la explorat, văd ceva ciudat. Yo. Modul ăsta e mult mai deștept decât mă așteptam. Mult, mult mai deștept. Eu dacă încerc să spar chestia asta, mă bate. Și dacă stau pe ea, iar mă bate. Deci mă face într-un fel. Oh, uite acolo din alea. Mă face într-un fel să... Oh, și îmi sparge și armura. Asta nu vreau. Trebuie... Oare n-am cumva cum să... Nu știu, vreau ăsta pentru lumină. În orice caz ăsta, cred că dă mult mai multă lumină. Și noi trebuie să ajungem undeva în mijloc acolo. Wow, uite aici, Sammy's Hex. Oh, ce... Oh, am văzut o dihani acolo. O oaie? Bighorn Sheep. Hedge Spider. Spargem. În sfârșit, chesturi care să-mi dea și mie ceva bun. Și am văzut aici, mai era ceva. Oh, pe aici puteam să intru direct, nu trebuie să mă chinui. Păi, engine? Uite, chestiile astea ne dau chestii șmechere. Uite, vedeți? De acolo facem noi rost de Stardust. Ok, ăsta îl spargem. N-am nevoie nici de ăla. Mushroom Stew. Am nevoie de lubeniță. Vreau să sparg și ăsta. Mult Firefly. Jungle Wood. Sparge și pe ăsta. Du-te de aici. Nu-mi da poison. Dacă îmi dă poison, sunt noob. Așa. Nu sunt noob.
Firefly, continuăm, continuăm treaba. Ce fac eu cu Big Horn și pe ăsta? Văd că sunt multe chestii ciudate în modul ăsta. Și nu că ciudate, sunt foarte ciudate. Mă, nu prea vreau să mai să mai lungesc prin zonele astea, pentru că mi se pare ciudat. Bine, nu e o zonă care să-mi dea stare. Aia e o veveriță. Aia veverițe! Veverițe! Nice! Ia uite-o! Ce frumoasă e ea! Mă, nu prea vreau să stau prin zona asta și nu-mi da așa o senzație de asta de frică, exact cum dădea Betweenlands. În Betweenlands chiar mi-a fost frică, pe bune. Și aici n-am nicio stare din asta ciudată. E foarte bine, e foarte bine. Continuăm cu explorarea. Nu știu ce-i chestia asta. Dar e ciudat. Nu știu de ce se vede așa. Opa, unde am căzut? Văd că am dat de ceva foarte ciudat, de un turn ceva și nu văd efectiv nimic de... Oh, uite, o chestie ciudată acolo. Ah, sunt urși. Ăștia, urși, pardon. Se dire cum se numesc, purci. Nu văd efectiv nimic aici. Oh, e protejat. Aș vrea să dezactivez... Shader-ul, să văd dacă e din cau... Uza shader-ului, du-te de aici să nu te văd. Ce-a dropat ăsta? Pointy Tower. Ok, vreau să dezactivez shader-ul să văd dacă e din cauza asta. Da, nu este din cauza shader-ului, se pare că este din cauza... Ce vine așa de repede către mine? Deci orice bloc spargem, spawnează o piticane din aia cu o carte în mână și ne zice să o citim. Bine, nu să mai activez shader-ul pentru că mi-a foarte mult. I have a big... Bine, ok, o să mă pun să citesc chestia asta, sigur nu o să vă intereseze. Dau așa repede. Asta e pagina 1, pagina 2, pagina 3, pagina 4. Dacă esteți curioși să citiți, eu mă duc repede ca să le citesc, să văd care e treaba. Ok, m-am informat care este treaba. Cred că am ajuns la destinație. Ca să deblocăm Pointy Tower, văd că și aici este o... Este un achievement, unde e ăla, achievementul ăla care zice ceva de Pointy Tower, cred că ăsta e. Nu mai știu exact care era, dar trebuie să batem Naga. Naga, știți ce este Naga? Râma aia gigantică. Da, bine, nu e chiar râmă, dar de ce arată leather pe chestia aia? Ok, pentru că am debugat chestia aia și dacă nu mă înșel, Naga-ul ar trebui să fie exact aici, da. Uite, Naga este un boss. Naga este un boss și... Wow! Ok, ok, cred că o să-mi iau bă... Nu mă așteptam să fie așa de puternic. Cred că cer să fugă, cer să fugă, cer să fugă, cer să fug. Nu veni după mine. A, de cea mai bună armă! Nu, a murit! Suntem înapoi! Dubla 2! Încercăm să vedem. Dar nu mai am mâncare. Ia, vine, uite, vine la mine. Eu dacă ies din chestia asta, ce se întâmplă? Ia aici, vine aici, vine aici, vine aici. Uai, chestia asta văd că distruge totul. De ce nu pot să dau în ea? Nu pot să-i dau damage. În caz de orice o să ies direct afară. Cred că trebuie să... Hai mă, vreau aici. Da, văd că îi dau foarte, foarte mult damage. Și cam asta văd că e singura chestie cum pot să o bat. Să stau așa afară și să-i dau mult damage. Bine, hai că nu-i dau chiar așa mult damage. Dar-i dau ușurel. Ușurel, ușurel. Vino încoace. Hai. Hai. Bun, sunt foarte slabe șansele ca să mor acum pentru că ea nu iasă în afară. Și eu încerc așa să o bughez ușor, ușor. Adică asta e singura chestie. Uite, merg așa. Eu mai prind 10 hituri și mă duc să iau niște chestii de aici să mănânc și mă întorc când mai are puțin HP pentru că o batem 100%. Vedeți cât de ușor se bate chestia asta. Și v-am zis, asta e toată treaba. Pur și simplu stai pe marginea asta, nu o să te atace, efectiv nu o să te atace niciodată, nu o să iasă chestia asta. Și hai să-i dăm direct rush acum pe ea. Și cum ar fi să mă omoare acum?
Vino aici. Time even the scales. Perfect. Și chestia... Oh, ok. Capul de Naga. Vreau să iau ăsta. Naga scale. Arunca astea, astea. Naga trophy. Oh, nice. Nice. Ok. Și hai să vedem dacă e ceva pe aici prin mijloc. Sigur, poate, poate ar trebui să fie ceva. Dar eu n-am nici o mică idee. Atâta știam. Din toată chestia asta că... Ok, uite, aici văd un cel, un Ezerite, ok. Nimic special. Poate dacă știți voi că dacă se află ceva prin, prin chestia asta de la Naga, vă rog frumos să-mi spuneți, pentru că nu știu. Nu știu care-i treaba cu, cu chestia asta. Dacă mai e încă o Naga, e nașpa. A, uite, chestiile astea. Astea sunt bune, cât mai multe Stardust. Mai multe Stardust-uri, fratele meu. Ho, n-am avut cum să le iau. Torchberries. Bun, hai să arunc astea. Perfect. Bun, perfect. Ne descurcăm din ce în ce mai bine. Am fost și mi-am făcut și părul, vedeți? Ce frumos să... Așa. Stardust-uri! Îmi plac mult Stardust-urile. Sunt foarte drăguțe. Cred că asta a fost tot. Cred că pot să mă întorc înapoi la, la schelet. Dacă nu mă înșel eu undeva în partea asta. Adică vreau să vedeți și voi cum arată peretele pe care... unde am stat, unde m-am bătut cu naga aia. Și am ajuns! Nu mai plouă cu chestii din alea și cred că putem intra înăuntru. Vreau doar să sparg pentru că sigur nu sunt, nu sunt echipat de, de chestia asta. Nici nu-i văd capătul sus de tot. Nici nu văd până unde ajunge chestia asta și cred că sunt foarte mulți monștri aici. Da, putem sparg. Oh, mă, tac o carte? De cât cărțile atacă? Alo? Băiți. Ok, nu o să vreau să intru neprotejat în chestia asta pentru că o să mă bată toți de pe aici. Băiți, ne vedem data viitoare, eu am fost Sami și am ajuns într-un loc super, super culminant. Eu am fost Sami și v-am pupat. Pupa!